Voința noastră e una singură. Pedepsește-i! Instinctele noastre sunt aceleași. Tu ne dai putere. Victoria e a noastră. Loialitatea ta nu va fi uitată. Trădătorilor! E timpul. Nu veți suferi niciodată îndeajuns. Sunteți vinovați cu toții. Vreau să te văd cum îți dai duhul. Te condamn la moarte. Ești față în față cu soarta. Trădarea ta ia sfârșit acum. E timpul să te trezești din visare. Îți cunoști păcatele? Moartea ta e ordinul meu. Vei fi al nostru. A sosit clipa judecății. În curând veți simți vârfurile sulițelor noastre. Noi n-avem milă. Sunteți respingători. Nimeni nu scapă de noi. După faptă și răsplată, nu există compromis. Inimile lor trădătoare vor înceta să mai bată. Oroare ce ești! Baronul trebuie să cadă. Ne vei fi de folos. Să nu te încrezi niciodată într-un șarpe. Vom doborî dragonul! Pe marginile acestei săbii se odihnește infinitul. Vor simți gustul oțelului. Simțuri ascuțite, arme ascuțite. Armura nu-i poate apăra. Nimic nu-i poate proteja împotriva noastră. Le vom străpunge sufletele. Setea de sânge e sete de răzbunare. Puterea lor scade, a noastră crește. Sabia cere tribut, ca și noi. Vrăjile nu ne pot atinge. Nu ne vom lăsa întorși din drum. Cei ce se ascund în spatele magiei nu au nicio șansă. Un rege nobil, până când durerea i-a întunecat judecata. Până la urmă, nu sabia ne-a răpit viețile. Această sabie simboliza cândva speranță. Vei fi răzbunat. Cei care te-au trădat vor fi pedepsiți. Îi vom aduce pe ucigași la mila noastră. Cei care își încalcă jurămintele, cei care trădează, vor pieri cu toții. Mâinile lor sunt pătate cu sânge nevinovat. Nu există dreptate, există doar răzbunare. Cunoaștem locul ăsta, suferă ca și noi. Morții nu simt frigul. Știm ce-ai făcut, Casiopeia. Vei simți și tu cum e să fii înjunghiat în spate, șarpe. Faptele tale nu vor rămâne nepedepsite. Graves, îți cunoaștem furia. Doar spune-ne pe nume, Graves, și te vom răzbuna. Știi ce vrei, Graves, doar spune-o. Ți-ai jucat ultima carte. Ești un trădător, pregătește-te să mori!
Nu există gust mai amar decât cel al trădării, Varus. Răzbunarea ta nu are țintă. Ai jurat credință unui idol fals, Varus. Nu există scăpare. Potoliți-vă! Am zis că nu există scăpare! Suntem 1, 2, 3. Încetați odată! Nimic nu ne va distra... Hei! Alo! Băi! Sulițele noastre nu dau greș. Noi nu ratăm. Mâinile noastre nu tremură. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Noi purtăm numele răzbunării. Cauză și efect. Avem un singur cel. Promisiunile trebuie respectate. De acum nimic nu ne mai stă în cale. Noi suntem peste tot. Ceea ce a fost început trebuie încheiat. Misiunea noastră e fără de sfârșit. Calista, da, acesta era numele nostru. Purtăm în noi torța urii. Noi n-avem odihnă. Simte-ne durerea. Cunoaște-ne adevărul. Rănile trădării nu se vindecă niciodată. Rămânem credincioși scopului nostru. Răspundem oricui ne cheamă. Nimic nu ne va abate din drum. E nevoie de noi altundeva. Numele nostru e legiune. Încrederea e și ea o armă. Nimic nu-i mai hidos decât chipul trădării. La început eram o singură ființă. Eram împreună mereu. Odată aveam și noi un nume. Am avut încredere. De ce? Tărâmul ăsta era atât de frumos. Ne vom întoarce. Avem câteva alte socoteli de încheiat. Acum suntem unul și același. Ți-am auzit chemarea. Răzbunarea va fi dulce. Un pact de sânge. Acum destinele noastre sunt legate. Nu ne părăsi. Un legământ etern. Răzbunarea ne așteaptă. Pactul e încheiat. Pactul trebuie încheiat. Alătură-te nouă. Nu suntem legați de nimeni. Așa se duce la bun sfârșit răzbunarea. Durerea voastră e o glumă pe lângă suferința noastră. Simte-ne ura. Nu ți-a sosit încă vremea. Nu te vor lua de lângă noi. Legătura noastră te va apăra. Îngenunchează. Mori! Suferă! Stinge-te! Ha! Ha! Ho! Ha! Găsește-i! Fii ochii noștri! Du-te! Caută! Până aici! Acum! Trăște-te! Ha! Huh! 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 N-am terminat cu tine! Sulițele ne aparțin! Te vom lua cu noi! Nu veți ști niciodată cât de grea e povara noastră. Vreau să văd câtă suferință puteți îndura.
Vă voi străpunge cu ușurință trupurile slabe. Te joci cu puteri pe care nu le înțelegi. Moartea nu e doar aliatul tău, Cartus. Numai un prost ar primi moartea de bunăvoie, Cartus. Îți cunoaștem povestea vrăjitoare a ghețurilor. Duplicitatea ta ia sfârșit acum. De noi nu te poți ascunde, Lisandra. Fă-i să sufere! E rândul tău. Rănește-i. Cereți revanșa. Ha! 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 Nu ne supunem întâmplării. Stăm mereu de pază. Ochii noștri văd tot.